still looking at me? Salve fraților și bine v-am regăsit la un nou episod pe acest canal. N-am mai apăsat de câteva zile deoarece a fost și Paștele, timp cam puțin, nu se de treabă, dar știți cum e Paștele, mai mergi la un prieten, mai faci tu alte lucruri și n-am putut să postez cele primele 2 zile de Paști. Așa că am venit cu un nou episod cu hack, adică am găsit hack-uri foarte greu până s-au instalat până așa și n-am avut ce să postez. Așa că să trecem la subiectele noastre. Astăzi vă voi arăta un hack cu aproape toate skin-urile de pe joc, adică nu avem la teroriști, nu știu pe ce armă. Nu-mi vine acum. Da, bine, să vă arăt eu când intrăm în joc. Haideți să vă explic mai cu atenție, ca să înțelegeți și voi mai bine. Dacă nu înțelegeți ceva, vă zic de acum link-ul de la Instagram-ul meu, l-aveți în descriere, îmi trimiteți mesaj pe Instagram și vă arăt eu mai bine. Dar întâi uitați-vă la videoclip de câteva ori, dacă nu vă uitați la videoclipul și deja intrați și îmi trimiteți mesaj, nu. S-File Explorer, intrăm la memory internă, îi dăm la download și avem main 139.com.excelbot, adică cel de pe jos, din descriere. Așa. Țineți apăsat pe el. Și dacă are numele, trebuie să aibă numele fix al meu. Dacă are acest de aici din spate, Crandall, îl ștergeți. Ok? Așa. Țineți așa, îi dați decupare, îi dați pe căsuță, îi dați pe memorie internă, îi dați pe Android, îi dați pe OBB, îi dați pe com.excelbot și îi dați lipire. Așa, bine, vouă să vă pară să bifați căsuța acolo și să-i dați suprascriere. Mie mi-a apărut așa deoarece am mai făcut o dată hack-ul și l-am scos din nou ca să vi-l arăt și vouă. Acum haideți să intrăm în joc să vă arăt skin-urile, despre ce este vorba. Ok. Intrăm pe standoff. Deci m-ați întrebat destul de mult dacă folosesc hack-ul. Da, hack-ul folosesc. Adică hack-ul folosesc, n-are nicio treabă. Mai intrăm o dată. Deci, ca prima problemă la acestui hack e că vă apare în spate culoarea aceasta movalie, așa, nu știu cum Dumnezeu să-i zic, în sensul că e ceva de la hack. Restul cam tot e, deci când intri în meci nu lăguiește, nu nimica. Singurul lucru care nu-mi place e sensul că în spatele fundalului avem, de fapt fundalul e mov. Asta e ciudat, dar contează. Haideți să vă arăt, mi-am văzut toate skin-urile, adică tot treaba. Îi dăm facem un lobby, îi dăm pe Team Deathmatch, dăm Select, îi dăm Friendly Only. Dacă vreți să jucați cu mine, vă las ID-ul meu în descriere. Dați ADD și facem un vers 1, poate voi face și un episod sau 2 despre treaba asta cu niște meciuri cu abonații. Haideți să vă arăt și skin-urile. Deci, dacă nu vă place acest hack, voi mai posta unul mâine, cred că cu un carambigol ceva. Dar atât trebuie să-mi reinstalez standoff-ul, că mi-e frică să nu-mi iau bani. Fapt, s-ar putea să... Deci banii ți-i foarte greu. Doar că, cum ați văzut la mine acolo jos, că dacă nu ștergeați alea acolo, deci trebuie să aveți același titlu ca mine. Dacă nu aveți același titlu ca mine, s-ar putea să vă luați bani. Nu mi s-a întâmplat nici la prietenii mei care au același hack. Deci aici arătând că acest skin are hack. De exemplu, el n-are hack. Deci nu e un skin cu hack. Ok? Avem flip knife, adică ia uitați ce frumoase. De nebunie cu el. Avem G22, G22, blana și el. Foarte tare. Haideți să mergem un pic și la counter să vă arăt skin-urile. Uitați pe aceste 7 cât de blană e. Adică n-ai cum cu el. Să trebuie că vreau să fac ceva la... Să vă arăt și setările care trebuie să le veți. Deci controlele nu e neapărat să le veți fix ca mine. La video, eu le-am pe toate pe high. Și astea. High, adică de fapt, voi puteți să le dați pe mediu
și s-ar putea să vă meargă, dar nu așa de bine. Adică vă va merge, dar nu cel mai bine, adică nu vă asigur nimic că va merge prea bine. Ok? Doar un pic. Stai acela de la... Ok, l-am găsit. Iesi de mobile. Hai că i-am dat, dacă e. Really? Hai că da. Pierdem un pic de timp. Treaba asta. Și vrei să-i dau așa? Na, bro, na, gata. Știi ce nu mi-l arată? What? Da, acum mi-am dat și eu seama de ce nu mi-l arată. Ce Dumnezeu nu mi-a dat seama. Avem acest schimb pe cap, n-ai cum cu el, adică uitați un pic ce fain e. De 2 ani. Avem același lucru și pe AVM. Foarte tare skin-ul. Deja ați înțeles că e pe Glock, știi că avem, adică G22, pe cuțit avem, pe AVM avem, pe AK avem, pe M4 vă arăt acum. Stați un pic să intrăm înapoi la counter. Da. Am avut câteva probleme, văd că. Dar am revenit. Team Deathmatch din nou. Friendly only. Și dăm play din nou. De data asta poate va merge. Așa. Să vă arăt skin-urile. Na, dacă vă place acum, dați niște idei ce să mai caut. Na, fac după cum spuneți voi. Adică dacă voi spuneți baionetă, Dragon Class, vreți carambit. Doar că am găsit o metodă de a descărca hack-ul cu carambitul. Dragon Glass-ul, bine, și cu Negromancer la AK și cu așa. Dar problema e că e mult mai greu de descărcat. Adică aveți nevoie de Yandex, cont pe Yandex, după trebuie să faceți niște setări și cam greu. Acum, nu, poate, uite, și aveți și pe M40, skin foarte fain. Aveți pe USP, un skin de 2 ani de ăsta. Avem pe, nu știu cum se numește arma asta. Ei. Da. Pe ce skin-uri mai avem? Avem pe UMP. Avem pe Shotgun. Avem Negromancer. Avem pe... Foarte blană skin-ul. Le mai găsiți și voi. Adică eu joc cu acest hack. Nu e ca și cum voi face și un episod azi sau mâine poate un live. Nu cred că fac live. Adică live-urile... Nu știu că le voi face și Dumnezeu în cutie. Văd. Ok? Și trece glonțul sau arată că trece, dar trece. Ok, fraților, ăsta a fost și episodul de astăzi cu hack-ul. Dacă v-a plăcut, uitați un like și un subscribe și un share la prietenii voștri ca să vadă și ei. Poate le este de folos. Eu am fost The Ghost și noi sigur că ne revedem pe data viitoare. Pa, pa!